lumea și bine ați venit la un nou vlog. În acest vlog vreau să vă prezint o zi de-a mea de școală. Adică mă duc la școală, ce fac, cu cine mă duc și chestii. Iar pe fundal latră un câine. Cred că pot să vi-l și arăt. Dacă îl vedeți acolo jos la chestia aia cu lumina, latră un câine și na. Am zis că trebuie să facem un vlog pentru că o să încerc să postez cam cât de cât zilnic, dar na, greoi. Și da, o să vă arăt cu cine merg, chestii, trestii și na. Dacă mai vreți vloguri, nu uitați să apăsați butonul de like. Până data, mă rog. Chiar până data viitoare, pentru că eu acum mă pregătesc și da. Deci, să trecem la episod. Bună ziua toată lumea și bine ați la continuarea din acest vlog. Acum mă pregătesc să mă duc să iau cu cineva să mergem la școală. Și na, vreau să vă mulțumesc pentru cei 25 de abonați din primele 2 sau 3 săptămâni, nu știu, dar ușor, ușor avansăm. Pentru că totuși, de ce nu 25 de abonați e ok, pentru că m-am trezit peste noapte cu 5 abonați. Și na, dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like. Și o să tai eu aici, ca să nu vă plictisiți până să ajung. Și da, să mergem. Iar acum așteptăm pentru că ne întârzie câteva minute, dar da. Și a venit, îl avem pe Wolfgame sau cum se numește? Ăla-i nou, ăsta e vechiul nume. Wolfie 10Y. Wolfie 10Y. Fucking. Frate, trebuie să pui și tu 12. Nu mă pe 10 și mă rămân în casă. Da. Cum să nu? 10? 1 sau 3. Da. Și acum ne îndreptăm spre școală. Ăsta asculte NCS. Pentru că își permite. Și na, să mergem. Acum ajungem la școală. Suntem baroșani. Da. Ăsta tot ascultă muzică. Ăsta tot ascultă muzică. Pentru că n-are viață socială. Doar cu mine stăm. Bine, pentru că ne parcă același lucru, dar pana mea. Și, na, cam acestea au fost vloguri. Bă, zisai vloguri? Poftim? Zisai vloguri? Mă rog, nu contează. Bă, vine mașina, nu. Dacă mai vreți vloguri în care fac diferite chestii, nu uitați să apăsați